întrebare și pentru Matei. Deci iară, da, ok, gata. Vezi dacă n-am tăcut? Ce, vrei să mai adaugi? Făceam socoteala la punctele. Da. Băi, ți-am mai dat, ai ajuns pe la 700, să știi. Nu mi-ai dat, l-am câștigat, Dane, iartă-mă. L-ai câștigat, exact. N-aveți șanse în fața Paulei. Dar... N-aveți șanse în fața ei. Feminista din Monica spune că n-avem șansă. În loc să țină cu Temi, că era soțul ei, era vedița ei acolo în platou, ea spunea, ha, cu Paula nu te joci, cu Paula n-ai cum să câștigi, bine, Paula? Așa-s fetele, se susțin între ele. Mulțumesc, Monica. Fetii tale, i-am arătat un bătător de covoare. Nu cred. Ba da. Și stai să vezi. Ba da, și să vezi ce ne-a zis și cum s-a uitat și ce a așa și ce a răspuns. Dar haideți să vedem totuși. Te omoară muște mari. Bă, bune? Nu. Nu știu. Deci ce este acest obiect folosit de mami? Și era un bătător, omoară pe ei. Uzual. Variantele sunt mătură de vrăjitoare. Sper că nu te-ai urcat pe așa ceva vreodată pe în casă ca să faci... Bun. A doua, l-a bătut covoare. A treia variantă, ceva cu care lovești muștele. Stai puțin. Și a patra, aparat de făcut baloane uriași. Măi, care o fi din astea, măi? Ceva cu care lovești muștele. Ceva care lovești muștele, ai zis? Cred că da, nu, deși și ultimul... Deci îl fixăm acolo, da? Ce-ar răspuns ea? Da. Exact. Ce cred eu ce crezi tu? Că ar trebui ce-ar răspuns ea? Aparat de făcut baloane uriașe. Aparat de făcut baloane uriașe. Nu. Care să omor muștele. Deci Paula a zis aparat de făcut baloane uriașe. Hai să vedem ce a spus deci, Carla. Deci inițial așa. Carla, asta? Ce crezi tu că e asta? Ceva cu care lovești muștele. Muștele? Ai văzut? Ai văzut? Mușcă uriașă? Mai uriașă decât capul tău. Vrei să mă lovești pe mine? Și am zis prima oară. Dar am zis prima oară ceva. Pus degetul pe din cauza ta, că e sigură? Nu, cumva... din cauza mea, auzi, din cauza mea, doamnelor, domnișoarelor, domnilor, nu puteți să spuneți că din cauza mea... Nu. Mami, nu. M-a întrebat, ești sigură? Și atunci când vrei să, ca un om să fie nesigur, îl întrebi, ești sigur? Și brusc omul devine nesigur pe ceea ce gândea. Ei, și în momentul ăla, normal că m-am dus cu gândul la alte răspunsuri și am dat răspunsul greșit, deși primul gând a fost către răspunsul corect.